Ok, salutat toată lumea și mi-am găsit la un nou episod și la o nouă serie de pe un server. Deocamdată suntem singuri. Pe acest server am fost în FBI și văd că mi-e ecranul mic. Nu știu de ce și o să aflu, dar la altele nu mi-e ecranul mic, dar mă rog. Și cu banii, vedeți cât bani am, dar sunt puțini, să știți, pe serverul ăsta, cum să zic, faci bani mulți, chestii trestii, dar de fapt o mașină costă foarte mult. Am vrut să-mi string 20 de KK să-mi iau un biz. Și da, serverul e aici, dacă vreți să intrați, Helz. Și sper să vă placă serverul. E foarte ușor, foarte distractiv. Vedem noi. Pe serverul ăsta am fost FBI, da? Din cauza îmi făceam treabă, da, pe o poveste. Dacă vreți să vă zic, îmi scrieți în comentarii și chestii. Amphionics spawna pe undeva pe aici, slash v spawne, da unde e ăsta? Slash v așa down what? Slash find vehicle. Uite mașina, dracu. Da, Mila. Sper să nu fie nimeni. Oh, bun. Pionix. Da, trebuie să așa fac. Trebuie să-ți destul de ușor, Pionixule. Stați așa, nu, opțiuni, audio, touch radio, da, mai încet jocul. Și da, nu trebuie să bat. Pe scurt o să vă zic povestea cum m-am scos din FBI. Îmi făceam treaba, s-au bătut 2. Le-am dat la unul dintre ei, că el a început wanted. Nu mai știu cât, că am uitat alea, dacă mai sunt FBI și chestii. Am dat wanted, bun, nu mi-a respectat tot din nou wanted 6, bun. L-am băgat în păgnare. No, bine, el era acolo cu fondatorul. Vine fondatorul la mine și zice că ce l-a omorât. Aveam wanted 6 din cauza asta, din cauza aia. Mă rog. Și pe aia vine cofondator, nu sigur, nu știu, Asus. Vine și, ce să crezi, vine și zice fondatorul că dau wanted pe degeaba. Asus, am pus acum un pic cu ei și m-a scos din FBI. Deci da, mașina mea e acolo la FBI, văd că mi-a parcat unde trebuie. Am uitat să să parchez. Mergem să o luăm. Da, o să ne angajăm, noi vedem la ce, dar o să ne angajăm. O să mai vorbesc cu Asus și chestii. Da, dacă vreți să statusurile mele, 15 ore jucate, chestii, job mecanic, mă rog, nu știu, dar mă rog, le văd de ce. Asta trebuie să-ți cumperi un biz, de ce. Uitați să apăsați acolo butonul de like, dacă sunteți noi de subscribe, de share, dacă vreți, nu mă oblig. Am văzut că o să luat de Phoenix-ul meu. E roleplay de serverul. Vă voi să mă. Vreau să-ți deșteți, mă. Abonați-mi, să deșteți. Asta nu-i parcăm prea mea să o reparăm, prea mea să o parcăm. Să vedem aici când eram în FBI. Uite mă. Lol. Și ce? Fac așa o mică chestie.
pe serverul ăsta să mi l-a arătat Ionuț. Și el are prin FBI, el nu păți nimic. Nu eram cu el atunci. Dar mă rog. Ne ridicăm așa un pic ca să nu ne scurcăm partea de jos. Vedem noi să putem mapă ăsta, să mișcăm sau nici putem să mișcăm mai pe mai. Încă unul singur, dar s-ar putea ca acest server din o chestie să picem prieteni de adică știți ce prieten Sergiu, ca să pice serverul. Nimeni nu știe de ce. Bine, știu eu, dar nu o să zic. Cam ce o să spunem așa că e ridicată? Jos. Și da, spawn-ul e acolo, unde e taxiul. Eu zic că e foarte bine unde e spawn-ul, îmi place. Boom. În Phoenix 19 parcă a costat. Nu știu cât a costat, dar a costat destul de mult. Și primător și slash park. Bun. Dacă mașina aici, noi o să mergem să ne plimbăm. Care e mașina ăla? Nu știu nixul. Și da, poate să plimbăm cu Ionuț. Vedem noi. O să vă zic o chestie, nu știu dacă vezi tu Ionuț videoclipul, da, de când ești cu asta e cu o fată împreună și de când e cu ea, mai mult cu ea să-și dea seama și prietenii își lasă baltă. Da, mă rog. Și este și așa cu un coleg, nu dau nume. Da. Cu Sergiu mai povestim chestii, dar o vreme și o mai că s-au aflat de notele lor și să zicem așa și na. Pe scurt, Sergiu n-are, e mediu, nu-i prost sau de asta. Medii decente și chestii. Nu știu ce să facem, dar eu nu știu dacă vă știți, da, nu prea mă știți, nu prea am jucat asta pe canalul acesta, dar Sergiu și Ionuț mă știu foarte bine, eu cam ăsta, totdeauna când îți pe un server sau așa, ceva, totdeauna nu există moment unwanted, nu știu, îmi place să fug de polițiști. Deci da. Conduc așa ca să mi se strice mașina ca să vadă polițiști și de-aia conduc așa, nu? Că e așa, ai mașina stricată, te oprește, chestii și na. Că de fapt mă conduc, așa nu am chestia să fum, că nu trebuie mașina. Nu știu, dar Infernus și turismul nu prea au mare HP. Noi din față, mi-a zis să ne schimbăm skin-ul. Încă nu-mi place cu skin-ul ăsta. Cu skin-ul ăsta vă dau la început. De când m-a scăzut din FBI, nu prea m-am intrat pe server. Mă rog. Mai rapid. Înăuntru, intrăm aici. Ok, slash boi. Yes? Nu? Nu. Acolo. Așa. Ce skin să ne punem noi?
ăsta. Nu, ăsta. Nu prea știu așa. Un skin așa mai decent și șmecher. Nu prea. Nu găsim așa un schimb mai decent. Poate-mi găsesc skin-ul ăla care e tot. Nu l-am eu, că de ce? Na. Fix pe ăla mă găsesc, mă. Nu este, este unul așa cu 5 pe el, gen așa, și cu șocantual sunt. Știți voi, nu știu, apoi dacă nu jucați sample, nu știți, da? Mă rog, dacă jucați, știți foarte bine. Ceasul e adevărat, să merge după, uite acum, 8 minute. Gen așa asta din viața reală. Omule, nu găsesc skin-ul ăla. Și ce uleu pe ăsta, visul recent. Dacă e o găda, mă. Nu la te nu știu careva. Băă, țiganii dracu. Ok, hai să mergem. Așa. Vedem mașina asta aici. Haideți să ne batem cu un polițist. Sunt polițiști online. 1, 2... Cred că 3, dar nu sigur. Și acum eu cu Sergiu vrem să facem un server de Sama noi. Și vedem noi ce o să continue. Ce polițist aici? Nu, ok, hai mergem să muncim atunci control slash jobs. Pizza, nu, buz, autobuz, nu, mecanic, nu, tracker, parte, carjack, nu, detectiv, nu, hai mă, stai. Să mergem acolo. Cred că știu unde este așa, să fiu sigură că chiar acolo, că pe mea, da, e acolo. Să obișnui cu Phoenix-ul la curbe. Mamă, ce rapid de mașina, vă dați seama, mai rapid decât Phoenix-ul. Efectiv Phoenix-ul, efectiv terorismul. Uite, un bullet. Ce cu asta, mă? Mă, tu cine dai tu, mă? Mă, ce faci, mă? Hai, după ei.
Dacă îl prind cu infectus, mamă. Ăla e FBI. Asta că l-a ajută ăsta. Ia mă. Plecăm. Cred că e jobul nostru. Vedem noi cine băgăm. Poate băgăm taxi, nu prea. PD nu ne via, nu mai putem deloc. Facem PD, facem FBA, facem PD. Nu știu, vedem noi. Sau în... că m-aș băga în... Hitman. Știu că e fain, știu că ăsta, Sergiu pe un server e tester în ăsta în Hitman. Parcă așa, job, parcă, nu. Get job slash create job. Get job. Bun. Hai să pornim. Legal, ilegal, explozive, sunt de astea multe și șmechere. Noi deocamdată cu legal avem voie de PD de rang și nu. Noi cred că o să mergem aici. Nenea. Unde de partea asta? Nu chiar. Uite așa. Gândesc că am pus să mă duc. Să mă duc pe aici. Nu, băi, ușor de merg și să mergem. Cred că e spawn într-un fel. Nu se poate vedea Fasus, văd că e pe treabă acești admini, să fac de treabă. N-am ce să fac, dacă mă scos sau ăsta. Asta e viața, se mai întâmplă și na. Câți de treabă până acum își fac bine treaba adminii și ăștia adminii. Da, sunt unii, este un admin, nu știu, sunt sigur bine că mă uit acolo la report și la de-alea, dar așa... Așa. N-am face când pot să mă întorc. Asus ceva cu low, mai sigur cum se numește. Fondatorul. Onorul ce-o fi. Văd că nu pe să nu știu, nu sigur. Și îi hosta serverul. Da. Într-un fel îi fac și o promovare. Își merită promovarea serverul. Dacă intrați pe acest server, sper să vă placă. Ce bine și eu să conduc. Cu live-urile nu sigur cum să faci sau asta mai știu. Nici live-ul mă țin de cum să fac. Da, mă rog. Și am vrut să postez de mai mult timp, că am avut o mică problemă. Știu unde merge la pizza. Cu YouTube-ul nu mă lăsa efectiv la pizza, mai știu unde mă duc, da, cred că la pizza. Și voiam să pun videoclipul. Și atunci îmi zicea că videoclipul nu este al meu.
Și n-am înțeles și am lăsat-o baltă, am căutat, dar n-am găsit cu treaba și nu. Nu am știut ce să fac și am pus să văd dacă pot să pun un videoclip. Și am pus așa pe privat videoclipul. Un videoclip. Am văzut cum era și filmul și am început să filmez. Da, ca deocamdată cu OBS-ul. Mergem aici și văd că este în desfășurare o bătălie între un player și... Ce mi-a plăcut cum a făcut ăsta. M-am wanted. Îmi place skin-ul ăsta. Stuff. Fain skin. Și mega. Ce poate să dai atac, compri atac civil. Pași pe Radu, pași pe ăsta. Deci da, cam atât cu acest episod. Uitați să apăsați butonul de like, de subscribe, de share. Și ne vedem data viitoare. Pa!